Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! Astăzi vom vorbi despre anghinare. Anghinarea este o plantă care este întrebuințată atât în scop medical, cât și ca ingredient în numeroase rețete de salate și alte preparate gourmet. Frunzele, tulpinile și rădăcinile de anghinare sunt folosite pentru a se obține extracte care conțin o concentrație mare din anumite substanțe chimice care se găsesc în plantă. Aceste extracte sunt folosite ca medicamente în tratarea diverselor afecțiuni, în special ca adjuvant în afecțiuni hepatice și de bilă. Ce beneficii pentru organism aduce anghinarea? Poate nu știați, dar ficatul este cel mai mare organ al corpului uman și îndeplinește peste 500 de funcții, de sănătatea sa depinzând sănătatea întregului organism. Una din cele mai importante funcții ale ficatului este întocmai detoxifierea organismului. Toxinele sunt substanțe chimice care se găsesc în mediul înconjurător, inclusiv în mâncare, aer, apă, produse cosmetice, medicamente, haine, și care produc efecte nocive și iritante în organism prin declanșarea unui stres major la nivelul funcțiilor biochimice. În acest context, orice aliat al ficatului trebuie ținut cât mai aproape. Specialiștii spun că frunzele de anghinare au proprietăți hepatoprotectoare și totodată acestea stimulează funcția hepatică. În plus, au și o acțiune care determină creșterea debitului de bilă pe care o secretă organismul. Printre numeroasele beneficii, specialiștii menționează și o acțiune diuretică a plantei, cât și una care ajută la scăderea colesterolului și la scăderea lipidelor. În prevenirea cancerului, anghinarea are cele mai mari niveluri antioxidante dintre toate legumele. Este clasată pe locul 7 din 1000 în ceea ce privește conținutul de antioxidant. Antioxidanții sunt unul dintre principalele mijloace de apărare ale organismului imunitar împotriva efectelor radicalelor liberi, ce pot duce la o serie de stări și boli periculoase, inclusiv cancer sau boli cardiace. Proprietățile antioxidante ale plantei de anghinare provin dintr-o serie de surse, dintre care una este polifenolul. Polifenolii au calități chemopreventive, ceea ce înseamnă că pot încetini, opri sau inversa efectele cancerului la un pacient. Vitamina C este un alt antioxidant bine cunoscut, iar acesta se găsește în cantități importante în anghinare. A fost demonstrat că vitamina C încetinește condițiile și mucozita și fibroza, reducând șansele de apariție a cancerului de sân. În cele din urmă, alte studii au arătat că extractul de frunze de anghinare poate fi folosit pentru a induce adaptoza celulelor, adică moartea celulară, precum și proliferarea celulelor atunci când este injectată în mase canceroase. Poate reduce șansele de apariție a cancerului de prostată, de sân sau leucemie. Practic, consumați anghinare dacă doriți să evitați cancerul. În sănătatea inimii, în afară de abilitățile sale impresionante de a lupta împotriva cancerului, anghinarea este considerată benefică și pentru inimă. Anumite ingrediente din frunzele de anghinare reduc nivelul colesterolului rău și cresc nivelul de colesterol bun. Colesterolul este un tip de grăsime care se acumulează în arterele sistemului cardiovascular, blocând fluxul de sânge și crescând tensiunea arterială, ajungându-se până la atacuri de cord fatale sau la accidente vasculare cerebrale. Astfel, orice metodă de reducere a colesterolului rău este utilă. Consumați anghinare pentru că îmbunătățește și funcțiile inimii. Tensiunea arterială. Deoarece anghinarea conține surse bogate de potasiu, un mineral esențial care are un impact pozitiv asupra numeroaselor sisteme de organe în întreg organismul, acesta ajută la neutralizarea efectelor excesului de sodiu, care este cunoscut drept un precursor al creșterii tensiunii arteriale. Prin urmare, anghinarea acționează ca un vasodilatator și este deosebit de util pentru cei care au luat deja medicamente pentru hipertensiune. Diabeticii sunt încurajați să consume anghinare pentru a preveni complicațiile asociate cu tensiunea arterială. În cele din urmă, o scădere a tensiunii arteriale poate reduce șansele de atacuri de inimă și boli coronariene. Probleme digestive.
Anghinarea conține surse de fibre alimentare. Fibrele din alimente ajută la menținerea mișcărilor regulate ale intestinului și elimină simptomele de constipație. În plus, dacă aveți probleme cu diareea sau cu scaunul, fibrele pot absorbi excesul de lichid și formează mișcările sănătoase ale intestinului. Un alt beneficiu suplimentar al plantei de anghinare, în ceea ce privește digestia, este impactul acesteia asupra vezicii biliare. Anghinarea calmează vezica biliară inflamată și poate rezolva o problemă comună a unui canal blocat din organism. Anghinarea poate stimula producția și secreția de sucuri gastrice. Mahmureala. După cum am mai spus, anghinarea poate fi ca un balsam pentru ficat, reducând orice blocaj sau nivelul de toxine din sânge prin eliminarea lor rapidă din organism. Prin urmare, anghinarea este perfectă pentru mahmureală, iar unii aleg să mestece câteva frunze de anghinare după o astfel de experiență. Malformațiile congenitale. Ca și cum toate aceste beneficii ale sănătății nu ar fi de ajuns, anghinarea ajută femeilor însărcinate să nască copii sănătoși. Nivelurile ridicate de acid folic găsite în anghinare pot preveni defectele de tub neural. Sănătatea oaselor. Anghinarea este unul din cele mai bune și consumate alimente de pe piață pentru multitudinea de vitamine și minerale, în special minerale cum ar fi magneziul, fosforul și manganul. Aceste minerale sunt componente esențiale de creștere a sănătății și a densității oaselor, reducând astfel șansele de apariție a osteoporozei. Funcțiile metabolice. Magneziul și manganul sunt ambele părți esențiale ale proceselor metabolice ale organismului și sunt găsite în cantități semnificative în planta de anghinare. Magneziul este o parte importantă a sintezei de proteine în tot corpul, ajutând și la optimizarea aportului de calciu, consolidând oasele. Manganul este mai puțin implicat decât magneziul. Funcțiile creierului. Există o serie de aspecte legate de anghinare, precum că este benefică pentru sănătatea creierului, inclusiv calitatea acesteia ca vasodilatator, ce permite ca mai mult oxigen să ajungă la creier pentru a avea o funcție cognitivă ridicată. Deficiențele de fosfor au fost asociate cu un declin serios în capacitatea cognitivă. Deci, dacă doriți să păstrați creierul sănătos, mâncați anghinare. Anghinarea este sigură atunci când este consumată în cantități utilizate în produsele alimentare, dar și atunci când este administrată ca un medicament. Însă, la unele persoane, această plantă poate provoca diverse reacții adverse, cum ar fi gaze intestinale sau reacții alergice. Oamenii care prezintă reacții alergice sunt cei alergici la plante, cum ar fi gălbenele, margarete sau alte plante similare. Sub ce formă se găsesc remediile de anghinare? Fitoterapeuții spun că extractele, care sunt lichide, și tincturile, precum și infuziile din frunze de anghinare, sunt mai eficiente decât capsulele ce conțin pulbere din această plantă, pentru că intră în contact cu papilele gustative. Specialiștii recomandă ca anghinarea să fie consumată crudă, pentru că se digeră foarte ușor și are proprietăți diuretice și reduce colesterolul. În gastronomie, dacă dorim să consumăm anghinarea ca aliment, este bine de știut că părțile sale comestibile sunt frunzele cărnoase de la baza inflorescențelor. Pentru a o găti, se taie mai întâi lujerul și se păstrează vârful. Frunzele se stropesc cu suc de lămâie ca să nu oxideze, apoi se fierb în apă timp de 20-30 de minute. Miezul anghinarei, adică receptaculul florii, se consumă ca atare sau în salate, fiind considerat cea mai gustoasă parte a plantei. În scop medicinal, având în vedere faptul că anghinarea este o plantă recomandată pentru funcționarea normală a sistemului hepatobiliar, ea este folosită în scop medicinal sub formă de tinctură, ceai sau extract. Pentru a trata colesterolul mărit și indigestia, medicul poate recomanda anghinarea sub formă de capsule, care conțin extract uscat sau extract de frunze uscate. Se iau exact așa cum recomandă medicul tău pentru afecțiunea de care suferi. Decoctul. Se pun 30-40 de grame de frunze de anghinare într-un litru de apă clocotită, se lasă 10 minute la infuzat, se strecoară
și se beau 3 căni pe zi cu cel puțin jumătate de oră înainte de mesele principale. Tinctura se prepară dintr-o jumătate de kilogram de frunze uscate puse într-un litru de alcool și lăsat 15 zile la macerat. Se iau între 1 și 4 linguri de tinctură, dizolvate în puțină apă, de 3 ori pe zi. Cere sfatul medicului înainte de a încerca oricare dintre remediile din anghinare. Extractul de anghinare există și sub formă de capsule vegetale, fiind utilizate și în diete vegane. Doza recomandată este de 2 capsule pe zi și nu trebuie administrate fără indicațiile oferite de un consultant de specialitate. Ceaiul de anghinare. Ceaiul de anghinare poate fi utilizat ca adjuvant în protejarea celulei hepatice, în menținerea concentrației normale ale colesterolului și a grăsimilor din sânge sau în reglarea tranzitului intestinal. Indicat este ca ceaiul să nu se utilizeze fără recomandarea medicului specialist. Cum se prepară ceaiul de anghinare? Se fierb 250 de ml de apă și când ea clocotește, se adaugă o lingură cu plante uscate. Se lasă la infuzat 15 minute în apa fierbinte, apoi se strecoară și se bea dimineața pe stomacul gol sau cu 30 de minute înainte de masă. Conform recomandărilor și în funcție de scopul pentru care este folosit, se consumă cel mult 2-3 căni de ceai de anghinare pe zi. Precauții și atenționări speciale. În alăptare nu există suficiente informații fiabile cu privire la siguranța de a consuma anghinare dacă alăptați. Rămâneți totuși în siguranță și încercați să evitați utilizarea plantei de anghinare. Obstrucția de duct biliar. Există temerea că planta de anghinare ar agrava obstrucția de duct biliar prin creșterea fluxului biliar. Dacă suferiți de această afecțiune, nu folosiți anghinare fără a discuta mai întâi despre decizia luată cu medicul dumneavoastră. Alergiile legate de plante. Anghinarea poate provoca o reacție alergică la persoanele care sunt sensibile la plante din familia Astraceae. Membrii acestei familii sunt ambrozia, crizantemele, gălbenelele, margaretele și multe altele. Dacă aveți alergii, asigurați-vă că vorbiți cu medicul înainte de a lua anghinare. Calculii biliari. Anghinarea ar putea face rău calculilor biliari prin creșterea fluxului biliar, astfel că utilizați anghinare cu precauție. Dacă vreți să gătiți alături de mine, trece și pe canalul Mâncare cu Savoare. Dacă sunteți curioși și ce mai croșetez, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Să vă fie cu folos și vă urez din suflet să fim sănătoși!